mai bine ar fi să mă lăsați să plâng. Deși așa ne-am înțeles cu surorile care am iubit-o și am zis, știi ce facem noi când auzim că sora noastră a plecat? Noi să știi că o să facem o sărbătoare în care o să ne bucurăm foarte mult. Și am zis, sigur că o să facem, mai ales că în ultimul timp a plecat și aveam probleme cu dânsa numai în felul ăsta. De ani, de zile, în urmă, când putea ea să vină la mine cu ani de zile când am fost pe bolnavă, vinea pe jos până la noi. Am zis, totuși la vârsta vin. Am încercat și am venit și să știi că vine, dar să știi că mai vine, stai liniștită. Suna de acasă, dar vrei să după am făcut o mâncare de, nu știu cum se numește, de ceva verdeață, la noi nu era, ca lobot, dar nu știu cum e. Drăgăvei. Drăgăvei. Deci, sorry, eu nu știu cum e, dar Domnul, sigur că o fi bun. Eu nu știu cum asta e vorba din asta. Nu, bine, și venea sorea la noi și ne bucuram foarte mult în timp ce-a trecut, dar mi-a plăcut când venea și când eram și eu bolnavă, am zis, sora Floarea, știi ce, vină mai des un pic. Ce vin, dar... Până am început să sun, sora Floarea, nu vine astăzi până la noi. O, zice, dacă n-am fost nu știu când. Ai fost, zic, soră, dar mai poți să vii. Nu vine, mai vinea. Până la urmă, când au ajuns Dani aici și în urma plecării lui Doina, a fost așa mai greu și tot mereu îmi plăcea să vorbim, să ne amintim. Bine, zic, vorbim. Dar zic, sora mea, noi ne dăm seama unde-i Doina. Noi ne dăm seama. Și nu numai atâta, că nu vreau să răpesc timpul, dar că n-am ajuns să vorbesc la plecarea lui Doina, vă spun, mi-a rămas așa ceva din partea ei și așa un erou a fost în felul cum a plecat. Ne-am dus cu sora Tina, nu știu dacă e aici, ne-am dus la ea și ea deja venit la Doina, acum, a venit să partul de la spital. Și zice, hai, veniți să vedeți, zice, că de aici o să zbor, zice. Uite, aici, au zis un cuvânt, dar vezi, acum nu-mi vine. Și tot bine a fost și plec, am vorbit cu Doina, clar, stătea liniștită, dar trebuie. Acum au găsit omul cu care. Și am zis, Doamne Iisuse, eu m-am gândit că oare așa tare să fie Doina, dar a fost foarte tare. Ei, acum cu sora Floare am avut un pic de discutat și zic, sora Floare, ei i-au dat Domnul așa o putere, că au putut să treacă așa cum să spun. Ei mă gândesc că poate aș mai fi zis câte ceva, iar nu mai. Acum ai timpul, mulțumesc Domnului pentru cât mi-o dat, de când a avut primul cancer suspect, cum a fost, în sfârșit. Și vinea sora la noi. Și iară zic, sora, nu vrei să vii la noi? Zice, nu, cred că, nu, totuși, am zic, sora mea. Totuși mi se pare că, nu știu, predicatorul care a avut dumneatale la adunare, nu cred că vom învăța bine. Și ea se râdea că pe mine zice, ba, nu învățat, a fost un frate tare scump. Păi zic, atunci el vom învăța, nu? Păi da, zice, eu am învățat, dar mai mereai pe la alții, pa meream și la fratele păstor, meream și așa. În sfârșit. Și o venit mai des în ultimul timp și s-a făcut o legătură, cum să spun, așa, rânduie Domnul, că, ce să zic, tare am fost legați. Și acum, după plecare, fata mea, Emma, care tare se bucura, când eu ce merea cu bucurie după sora până jos și zice, nu mă pot duce, mami. Eu nu vreau să mă duce acum, nu pot. Nu pot, zice, să mă ducă mai sora Floarea și eu vreau să știu cum era aici, nu bun. Și acum ce vreau să spun? Am avut așa clipe bucuroase împreună cu sora și nu știu cum să vă spun, ca să puteți să înțelegeți că, de fapt, dragostea ce o pune Domnul Iisus în inima noastră, nu-i de la noi, nici ca mame, nici ca... dragostea o pusă Domnul și o avem. Dar de multe ori venea și zicea, zic, sora, vezi că o să mâncăm, nu zice astăzi, nu, mă zic, cum poate sora atâta să fie pretensă jertfă? Trebuie să iau și eu exemplu așa. Așa o bucurie mi-a fost, încât vorbeam cu ea și zicea, o, Doamne Iisuse, Lidia, zice, oare când o să ducă Domnul timpul să plecăm?
mai zicea și la nuții și la alții, îi zicea surorile, lasă sora Floarea, că vine timpul. Ei, dar noi n-am crezut că chiar vine, tot am crezut că o să mai fie. Și în ultima duminică, o dat dovadă că a avut pastor bun la biserică, mă sună până la 2, marțea, i-au plecat și duminica. Lidia, pot să vin până la voi? Aoleu, când am auzit. Eu am vrut să o sun, dar sora nu lasă adunarea de după masă să vină la noi. Dar nu s-o simți bine, marți a plecat și a venit la noi. Așa de mult ne-am bucurat împreună, ne ruga, îmi spunea ce-o citit, dar pe cu asta zic, sora Floarea, mie nu îi spune că deja, mi se pare că pe clasa 1-a, domnule, de ea și soțul meu o carte, ea după a 3-a zi, 4-a, a început cartea. Păi zice, când o citești? O citești, nu o citești noapte, nu știu când le citea. Biblia, atâtea ori o citit, zic, oricum, sora Floarea, nu te ajung, dar lasă, zice, lasă, că fiecare zice avem. Așa o bucurie a fost în duminica aia când a fost la noi, că nu vă pot spune. Și am zis, nu, pleacă, soară. 2 săptămâni, o fi atâta până vine. O ajuns, o sunat cu bucurie, așa, când a venit ani după dânsa, zice, hai să mai ne pupăm o dată, zice. Și era și el așa, nu știu de câte ori îmi spune, mame, de unde nu știu sora Floarea că mai o dată să ne pupe. În sfârșit a plecat și la Thanksgiving am fost la Nadia și la soția lui Feli. Și în drum venind acasă, zice fiul, îl văd că a primit un message sau ce-a fost la telefon și zice, mami, zice, să știi că spun că sora Floarea nu mai a plecat. Ce să vă spun, n-am putut niciun cuvânt să mai zic, am plâns și am zis, nu se poate, sora Floarea. Și așa, dar acum vreau să vă spun să ne bucurăm, să dăm cinste Domnului, pentru credința care ne-a dat-o pentru toate zilele vieții noastre. Să credem, dar să bucură Domnul Iisus, să aibă părtășie cu noi și noi cu El, că noi credem că ea a plecat prin harul care le-a dat Domnul să fie credincioasă de atâția ani de zile. Și nu știu ce am vorbit odată despre nu știu care și cum, și zice, auzi tu ce mi-a spus sora? Auzi, Domnul zice că nu mai poate să fie iertat. I-am spus, tu nu ești pocăită, tu trebuie să te gândești că tu nu știu ce cu tine. Cum să nu fie? Tu nu știi că Domnul Iisus ne iartă orice păcat, zice. Și atunci m-am bucurat de adunăvesc. Mai îmi spui că nu știi să predici, ba știi, zic. Și ne-am bucurat foarte mult împreună cu ea și așa ne-am hotărât și cred că sărbătoare va fi. Și de aici înainte, când ne gândim la ea, cât că îi vedem locul lui. Așa că Domnul Iisus ne dea puterea și harul ca să putem să trăim în fiecare clipă cu Domnul Iisus, care a fost Mântuitor, Salvator. Nu știu, am avut harul ăsta, nu știu, alții. Ne rugăm și pentru alții să facă Domnul parte de harul ăsta și să-i spunem, nu știu dacă mă pot uita încolo, să-i spunem la revedere, sora Floarea. Când ne vom vedea acolo sus, pe malurile râurilor sfinte, unde Domnul Iisus ne-a pregătit loc. Amin. Amin.